fată cu minte a intrat deodată pe serverul meu, a intrat derutată. Simplă, își craftează ceva, mă bag în seamă cu Ana Banana. Nu-i supărăcioasă, că eu fac mișto de ea. Sunt casă, fac o cameră și mă ascund. Nu mă știe, râd cu ea și ea cu mine. E pe server la miezul nopții, vin la casa ei în fața porții. N-am emoții, sunt cu ea. Ce Swisher, că-i sora mea. Ea e Ana Banana și stau cu ea pe server toată seara. Pe o barcă în ocean vâslim, ne oprim să notăm puțin.